Bun venit la această explorare. Avem în față extrase din manual Gendai Reiki nivelul 1.pdf, o sursă ce prezintă Usui Reiki Ryoho prin metoda Gendai Reiki Ho. Misiunea noastră azi să distilăm esența acestui prim nivel, Shoden, să vedem ce e cu el. Într-adevăr, sursa definește Reiki, nu doar ca o tehnică, ci ca o vibrație, o lumină, energie universală dintr-o dimensiune superioară, cum spun ei. Iar Reiki Ho este sistemul prin care folosim energia asta. Și scopul declarat e dublu. Dublu? Adică? Adică vindecarea corpului și a minții, pe de-o parte, dar și creșterea spirituală, să ne conducă spre ceea ce suntem cu adevărat. Destul de ambițios. Da, sună profund. Și totuși, ce face metoda asta atractivă, conform textului? Mie mi-a sărit în ochi accesibilitatea. Se menționează că nu e nevoie de antrenament dificil, abilitatea se poate folosi imediat după acordaj. Asta e neobișnuit, nu? Foarte. Și mai mult, odată dobândită capacitatea asta, ci că nu dispare, nici dacă nu o folosești ani de zile, rămâne acolo. Deși se amplifică prin practică, bănuiesc. Exact, asta specifică. Dar faptul că nu se pierde e remarcabil. Alte caracteristici notabile sunt independența de gânduri în timpul vindecării. Energia curge cât e necesar, indiferent la ce te gândești tu. Și, foarte important, că nu preiei energie negativă. Asta e o temere des întâlnită, cred. E bine de clarificat. Și mai era ceva. Da, că eficacitatea nu depinde de credința sau religia persoanei și se extinde chiar la animale, plante, obiecte. O face să pare foarte universală. Să aprofundăm puțin. Sursa prezintă Gendai Reiki Ho ca o adaptare modernă. Fondatorul Hiroshi Doi. Da, se spune că el a primit energia direct de la un președinte al asociației tradiționale Usui Reiki Ryoho Gakkai. Deci cumva se păstrează linia de la fondatorul Mikao Usui. Cel care a atins iluminarea pe muntele Kurama în 1922 și a primit puterea asta vindecătoare, conform legendei. Exact. Iar Gendai Reiki Ho, metoda lui Doi, încercă să evite misterul și dogmatismul excesiv. Caută să simplifice, să standardizeze tehnicile pentru viața modernă. Dar, subliniază ei, respectând conceptele de bază ale lui Usui. Esențial e să primești acordajul. Reiju, în japoneză. Da, Reiju, de la un maestru calificat. Asta deschide canalul Reiki. Iar nivelul 1, Shoden, se concentrează exact pe asta, obținerea abilității de vindecare de bază. Și cum funcționează vindecarea asta? Textul spune că e o recuperare a stării naturale, perfecte, prin echilibrarea disarmoniilor. Accentul e pe a fi un canal curat pentru energie. Ce înseamnă asta mai exact? Canal curat. Păi, din ce înțeleg eu, înseamnă să fii un intermediar cât mai neutru. Să lași energia să curgă fără să intervii cu propriul ego, cu propriile dorințe. Facilitare, nu dirijare. Și pentru asta, manualul introduce cele 12 poziții de bază ale mâinilor, pentru autotratament și pentru tratamentul altora. Acoperind capul, fața corpului și spatele. Da, am văzut și ilustrațiile. Par destul de clare. Pe lângă aplicarea mâinilor, nivelul 1 introduce și tehnici specifice, pentru autopurificare și creștere personală. Cum ar fi? Păi avem Kenyoku, o curățare energetică prin periere, așa o descriu ei, apoi Hikari no Kokuho, respirația cu lumină, pentru reducerea stresului, zic ei, și Gasho Kokuho, respirația în poziția Gasho, cu palmele unite, pentru claritatea mentală. Sună structurat. Da, și menționează și tehnici tradiționale, cum ar fi Nentatsuho, pentru transmiterea afirmațiilor pozitive, și Jakikiri Jokaho, pentru purificarea obiectelor. Deci, un pachet de bază destul de complet. Iar practica pare să fie cheia. Sursa recomandă un autotratament zilnic de 21 de zile, după acordajul de nivel 1, folosind cele 12 poziții. Da, insistența pe practică e clară. Și energia Reiki, spun ei, poate fi folosită și mai pragmatic, pentru purificarea apei, a mâncării, a spațiilor sau vindecarea animalelor și plantelor. Pare foarte versatil, într-adevăr. Păi, în esență, nivelul 1, Shoden, în viziunea Gendai Reiki Ho, oferă fundația.
Devii un canal pentru energia universală. Asta e ideea. Prin acordat și practică, îți dezvolți abilitatea de a facilita vindecarea, armonia, în tine și în jur. Cu tehnici simple și pozițiile mâinilor, e un prim pas. Un prim pas spre echilibru și dezvoltare spirituală, cum spuneai la început. Exact. Și, ca un gând de final, am mai găsit ceva destul de uimitor în material. Se menționează că Reiki-Ho poate purifica traume, karma. Da, chiar și informația ADN. Chiar și informația ADN așa scrie. Nu detaliază cum s-ar întâmpla asta la nivelul Shoden, dar simpla afirmație, E puternică. da. Și lasă deschisă întrebarea ce orizonturi se deschid dacă o vibrație energetică poate interacționa la un nivel atât de fundamental cu structura ființei. Rămâne de explorat probabil în nivelele următoare. Cu siguranță. O temă de gândire profundă.